Bună, te salut! Încă un antrenament scurt, maxim 20 de minute. De data asta avem articulația șoldului și anume câteva exerciții pentru mobilitate. Mobilitatea șoldului plus mobilitatea gleznei va asigura o stare de sănătate pentru genunchi. Genunchiul fiind articulația stabilă dintre cele două, dacă astea două nu funcționează cum trebuie, genunchiul va fi cel care va suferi. Bun. O să începem foarte scurt din picioare cu talpa în față și o să lăsați un pic spre exterior talpa. Da? Nu aveți nevoie de nimic altceva decât salteaua sau poate un covor acasă sau un parc pe iarbă și pur și simplu lăsați în exterior talpa să coboare pe partea laterală. O să facem cam câte 10 repetări pe fiecare mișcare și mai facem încă 3 repetări, 2 și încă una. Perfect. Aceeași talpă o să rotiți ușor înspre în afara saltelei și aici vă lăsați din nou pe partea exterioară. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă una, 10. Perfect. Acum, aceeași talpă o să ne ducem pe partea interioară a tălpii și dacă observați aici vine și genunchiul după talpă. 3, 4, mergeți într-o zonă în care este confortabil, nu doare nimic. 7, 8, 9 și încă una, 10. Nu trebuie să forțăm absolut nimic în corp. Zona care se simte confortabilă, aceea este potrivită pentru voi. Okay? Din nou, mă duc pe partea exterioară. 2, pe celălalt picior l-am schimbat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă una, 10. Rotim ușor talpa și de aici mă las spre exterior. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă una, 10. Perfect. Aducem talpa un pic în exterior, în afara umărului, da? Un pic mai deschisă și trag în interior. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă una, 10. Perfect. Acum, articulația genunchiului. Deci, o să plecăm cu un picior în spate pe vârfuri și cu piciorul care a rămas în față o să mă duc cu el, cu genunchiul în fața vârfurilor și o să vin la loc. Din nou, mă duc spre înainte, vin la loc la mijloc. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și 10. Schimbăm pe celălalt picior. 10, 9, 8, 7. Talpa rămâne jos pe saltea. Să nu ridicați călcâiul. Călcâiul rămâne bine ancorat. Încă 3, 2 și încă una. Perfect. Revenim cu piciorul care a fost prima dată în față și de aici o să ne ducem cu genunchiul ușor în interior și ușor în exterior. Atât cât putem să păstrăm talpa pe saltea. În momentul în care începe să se desprindă, înseamnă că am plecat prea mult. Ok? 3 repetări. Avem a 4-a, a 5-a, a 6-a, 7, bun, 8, 9 și încă una, 10. Bun. Schimbăm pe celălalt picior. Plecați cu genunchiul în interior și în exterior atât cât rămâne talpa pe podea. Dacă simțiți că se desprinde, înseamnă că ați plecat prea mult și încercați să plecați mai puțin. Da? Încă 5, 4, 3, 2 și încă una. Perfect. Bun. Deci, o să deschidem tălpile un pic mai mult și de aici mă duc cu genunchiul spre înainte, vârfurile orientate și ele spre înainte, mă las un pic pe partea laterală și de aici aduc piciorul spre înainte și mă las peste șoldul celălalt. Din nou, lateral. 2. Bazinul se duce fix în spate. 3, 4, 5, 6, 7,
și încă una, 10. Bun, schimbăm pe celălalt picior, mă duc în lateral, op, aici, mă duc în lateral, pășesc, mă duc în lateral, pășesc, 3, 4, 5, 6, 7, pasul nu trebuie să fie foarte mare și păstrați din nou tălpile lipite pe podea și sunt paralele. Ultima repetare, lateral și vin la mijloc. Bun, deci o să ne ducem în rotație internă și externă pe șold. Una din tălpi o să rămână pe loc, iar cealaltă pășește perpendicular în fața ei. Și mă duc perpendicular în spate. În față și în spate. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și încă una, 10. Perfect. Schimbă pe celălalt picior. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 și încă una. Bun. Acum, o să revenim pe piciorul care a lucrat prima dată și de data asta nu mai lăsăm talpa în saltea, dar o să ne rotim foarte scurt și cu pulsații scurte de genunchi, ăsta care stă pe loc, și o să pulsăm foarte scurt. De data asta o să facem 20 de repetări pe fiecare, că sunt un pic mai rapide, da? Deci, din nou, mă rotesc perpendicular, perpendicular. 2, 3, puteți să vă țineți de ceva dacă aveți nevoie, de perete sau de un scaun. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, hop, 14, 15, 16, aici lucrează foarte bine fesierul, 17, 18, 19 și încă una, 20. Bun, schimbăm pe celălalt picior, 20 pe partea cealaltă, 20, 2, hop, 3, s-ar putea să simțiți diferența, 4, 5, că una din articulație este mai mobilă pe vreo mișcare și mai puțin pe alta și cealaltă să fie să aibă rază de mișcare mai mare, de exemplu. Nu suntem simetrici și asta este ok. Este în regulă, dar ceea ce vrem noi să facem este să aducem simetrie în corp. Da? Prin exerciții simetrice. Câte facem pe parte, atâtea facem și pe partea cealaltă. Încă 5 aici. 4, hop, 3, 2 și încă una. Bun, acum o să lăsăm tălpile paralele și o să ne ducem foarte puțin cu bazinul spre înapoi. Este mișcare de hinge, da? Fără să rotunjesc coloana, mă duc cu bazinul pe o linie orizontală spre înapoi. Genunchii or să fie moi aici, da? Dacă aveți nevoie, puteți să puneți un baston aici, să aveți ca și punct de reper, să înțelegeți că coloana este dreaptă și nu se rotunjește și de acolo puteți să vă mișcați în felul ăsta. Da? Acum, o să adăugăm un picior în spate, mă duc cu el în spate și de aici o să pășesc în față și o să împing un pic bazinul spre înainte. Da? Când împing bazinul spre înainte, un pic, se duce în extensie șoldul. Mă duc înapoi în spate, am flexie de șold, mă duc spre înainte, am extensie de șold. Și o să facem 10 și aici. 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9 și încă una, 10. Schimbăm pe celălalt picior. 10 și aici, 10. Avem nevoie și de extensie în șold, pentru că toată ziua cât mergem, suntem în flexie sau dacă stăm așezați, suntem în flexie și avem nevoie de extensie pe șold. Încă 3, 2 și ultima. Perfect. Bun. De aici o să ne așezăm pe saltea, cu tălpile depărtate la lățimea saltelei și o să lăsăm genunchii să coboare în lateral. Încercați să ajungeți spre călcâiul opus. Nu este obligatoriu, dacă simțiți că nu puteți să ajungeți până jos, e ok. Plecați cu raza de mișcare atât cât vă lasă. Dacă o să exersați cu regularitate, o să devină mai mobilă articulația șoldului. Da? Perfect. Și din poziția asta avem un genunchi în față, celălalt în spate. Și încercați, fără să vă țineți de saltea, dacă puteți, să aduceți genunchiul din spate, aici, în față. S-ar putea să aveți nevoie să vă țineți cu o palmă de saltea și să vă sprijiniți un pic în ea. Dacă este nevoie, faceți asta. Dacă nu, 10 repetări aici. 1, 2, ok, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și ultima 10. Perfect. Același picior rămâne acolo în spate. De data asta o să punem un pic degetele pe saltea. Puteți să deschideți unghiul dintre coapsă și gambă un pic mai mare. Vă sprijiniți cu degetele pe saltea, ridic un pic genunchiul, îl întind, îl aduc la loc și îl las pe saltea. Da? Dacă aveți nevoie, vă lăsați un pic mai jos. 10. Aici cobor. 2. 3. S-ar putea să simțiți că se pun crampe. 4. Dacă e nevoie, luați pauze. 5. 6. 1. 7. 8. Lucrează foarte bine rotatorii șoldului, fesierii. 9. Și încă una. 10. Perfect. Acum o să ridicăm picior, îl întind, îl las jos și mă rotesc spre celălalt șold. Vin la loc la mijloc și îl îndoi puțin. Din nou. 2. Și vin la loc. 3. 4. Ok. 5. Nu e ușor. 6. Deja arde pe fesier. 7. 8. Ok. Dar să știți că astea sunt exerciții mai bune pentru stabilizarea și mobilitatea articulației șoldului și pentru fesier decât ultima repetare, decât dacă am face exerciții din alea în care pur și simplu aruncăm piciorul în spate și o să ia după el cu lombară. La astea mă refer, da? Deci, mare grijă dacă faceți exercițiile astea, ele sunt bune pe contracție concentrică, pe fesier, dar fără să implice zona lombară, fără să existe extensie nenecesară până la urmă acolo. Schimbăm pe partea cealaltă și avem din nou piciorul din spate vine în față, 10 repetare. 9, 8, 7, 6, 5, ok. Se simte foarte diferit de pe partea pe cealaltă. Să-mi ziceți și voi dacă simțiți vreo diferență. Ok, ultima. Perfect. Deschidem un pic unghiul mai mare de genunchi
vârfurile degetelor un pic în saltea, ridic genunchi, întind picior, trag la loc, cobor. 2. Și cobor. 3. Bun. 4. Ok. 5. 6. 7. 8. 9. Și încă una. 10. Ok, perfect. Întindem piciorul, îl lăsăm jos și de aici mă rotesc spre celălalt. Vin la loc la mijloc și îl îndoi. 2. 3. 4. Ok. 5. Ok. 6. 7. Ok. 8. 9. Și încă una. 10. Perfect. Bun. Acum puteți să trageți un genunchi în față. Celuilalt să întindem un pic pe fesier, pentru că îl simt că a lucrat, s-ar putea să fac febră musculară chiar. Așa. Schimbăm pe celălalt. Bun. Din poziția asta o să mergem în quadrupedie. Palmele sub nivelul umerilor, genunchii sub nivelul bazinului. Și de aici o să mișcăm șoldul. Întâi, ridic picior sus. Atenție, nu vă prăbușiți peste lombară. Deschid foarte scurt în exterior și aduc genunchiul la loc. Nu se modifică mare lucru în poziția coloanei. Da? Deschiderea este din șold, atât cât îmi permite mobilitatea. 3. Folosiți și abdomenul ca să păstrați coloana neutră. 5. Și o să mai facem încă una. 6. Și o să inversăm. Întâi deschid, mă duc spre înapoi și vin la loc la mijloc. Nu vă grăbiți. 2. Cerculețul nu trebuie să fie mare. 3. 4. Aveți grijă și capul să nu rămână atârnat. 5. Și încă una. 6. Perfect. Schimbăm pe partea cealaltă. Avem așa. Întâi sus, deschid, cobor. 2. 3. 4. 5. Și încă una. 6. Bun. Inversăm. 6. 5. Fără bazin, fără lombar. 4. 3. 2. Și ultima. Perfect. Genunchii paralel, jos și punem vârfurile în saltea. De acolo să ne lăsăm cu bazinul peste călcâie. Și respirăm. Să aveți grijă călcâiele să rămână paralele sub oasele bazinului, să nu le lăsați să pice în exterior. Okay. Și rămânem acolo. Dacă simțiți că e foarte dureros, vă mai ridicați un pic și vă așezați la loc. Da? Întindem fascia plantară. Puteți să meditați în poziția asta. Începe să devină destul de intensă senzația. Încă un pic. Mai stăm acolo. Ok, perfect. Cam asta a fost pentru această sesiune. Câteva exerciții suficiente. Dacă o să le faceți cât de des puteți, vă garantez că o să simțiți o diferență și la felul în care mergeți și la felul în care este poziționat bazinul deasupra călcâielor. Vă mulțumesc! Să aveți o zi frumoasă sau o seară frumoasă!